și pentru cetățenii de peste hotare, care este stabilit în Constituție și în codul electoral. S-a strâns pe 500 de oameni, cred că. La proteste lângă CEC. La tribună sunt mai mulți reprezentanța PAS-ului. Platformii, da. Sliusăr, Năstasă. Lăs la o parte toată demnitatea mea. Cred că sunt pe 500 de oameni. Strada Alexandru cel Bun s-a închis. Eu mă încarc de umilință și rog cei de la CEC să-și revază decizia criminală îndreptată împotriva poporului nostru. Decizie criminală. O micșorat secție de votare în diaspora. Analiza detaliată a situației din Italia, cu numărul de moldoveni prezenți în fiecare, până la fiecare comună. Institutul Național de Statistică a Italiei ne-a dat posibilitatea să cunoaștem unde sunt moldoveni, până la cel mai mic cătun din munte. Am analizat date, le-am generalizat. Am generalizat prezența la vot de-a lungul tuturor cere demisia lui Maxim Lebedinski. Și am propus guvernului Filip și cecului la inițiativa căruia s-au micșorat secțiile votare în diaspora. Am luat minimum, mai jos de 139 s-au votat. Erau mai multe. Legea obligă să fie deschis secția de votare. Noi le-am propus în Italia nu 300, nu 600, hai 900 de moldoveni unde sunt, dar deschideți măcar o secție. Cred că 500 de oameni sunt. Total. Ce facem noi acolo cu 30 de secții, 100 provincii? Am trimis, am readresat după alegerea domnului Cimil în fruntea cecului, am readresat... Vorbește Mihai Druță, deputat în prim Parlament.